Astea sunt roșiile care le-am cules astăzi, din care voi încerca să fac un bulion. Ele au început să se cocă de vreo 2 zile și pe măsură ce se coc le voi stoarce. Cred că le voi congela sucul și pe urmă îl voi prepara totodată. Hai să ne apucăm de treabă. După ce le-am spălat bine și le-am curățat, le-am ales, uite ce carnoase-s. Gata, numai bune de dat prin storcător. Hai să vă arăt ajutorul meu de preț în operațiunea asta. Clasica mașină de tocat carne de numărul 10, aia veche și bătrână ca și noi, cu clasicul storcător de roșii, la care i-am improvizat o roată de mașină de spălat cu motor ca să ușurez munca. Și o să vă arăt ce simplu și ușor stoarce roșiile. Ca să fie treaba și mai simplă, deci pe lângă motorul ăsta, aici avem o pedală de unde pornim și oprim când dorim. Hai să vedeți ce ușor merge. Ia uite cum se fac singure. Și atunci, mergând așa ușor, nu ți-e groază la urmă tocătura asta să o mai pui o dată, de 2 ori, de 3 ori, până când nu mai iese nimic. Deci ce spor avem? Îndată-s gata. Cam așa arată după prima stoarcere. Încă este multă zeamă și cantitatea destul de mare. Să vedeți după ce mai storc de 2 sau de 3 ori că rămânem cu aproape nimic. Și mai stoarcem încă mult suc de roșii. După 4 stoarceri, ăsta este finalul. Vasul ăsta are 6 litri. Zic eu că a ieșit aproximativ 5 litri. Și o mână de hospe care, dacă m-aș forța, ar mai merge odată, dar zic că e ok, suficient atât. Am să vă arăt și roșiile, plantele din care le-am stors. Ele sunt absolut ecologice, n-au văzut nimic în afară de apă, n-au fost tropite cu absolut nimic. Lapte, piatră vânătă, nu știu câte mai sunt. Am încercat să le țin așa cum le-a dat bunul Dumnezeu, doar cu apă. Și o să vedeți că chiar sunt frumoase și roditoare. Și ajutorul meu de nădejde se odihnește până data viitoare. Bun. Asta este drumul care duce spre grădina unde sunt roșiile. Să vedem ce fac, că n-am mai fost de vreo 2 zile la ele și cu căldura asta sper să fiu ofilit. Și acum mă duc să le dau un pic de apă. Așa cum v-am spus, este singurul lucru care au văzut de la mine, fără tratamente, fără alte intervenții, popiliri sau stropiri cu substanțe minune. Doar apă, terenul și soare de la bunul Dumnezeu, într-o zonă ideal, aproape de pădure, o oază de liniște. Și de fiecare dată când ajung aici, uite, asta este priveliștea, face o deosebită plăcere. Aproape zilnic.
Ia uite-le. Se rup sub greutatea roadelor. Toate sunt pline, încărcate. Ce urmează să se coacă. La fel dincolo. Dincolo, uite-te. Multe. Foarte multe roșii. Foarte multe roșii. Este primul an în care pun roșii și am hotărât să nu intervin cu nimic. Am tot citit o felul de impresii că se stropesc cu nu știu ce, că zeamă de nu știu ce, că dacă vrei să ai rod dublu faci nu știu ce. Eu am hotărât anul ăsta le dau doar apă, nu intervin cu nimic și uite-te, mulțumesc Domnului că sunt grele de rod. Asta este singura intervenție care am făcut-o eu anul acesta asupra roșiilor. Apă, cel târziu, odată la 2 zile, dacă nu în fiecare seară, apă din belșug. Și când a fost seceta aceea și temperaturile peste 30 de grade, i-am dat apă și văd că le-au prieit. Uite, sunt frumoase aici, acolo mai jos, uite, dincolo. Dar atât. O să vă arăt după ce le culeg ce roade frumoase au făcut. În asta care în primăvara e foarte plină de apă, este multă apă și o stocăm în câteva butoaie de astea IBC-uri de 1000 de litri pe care încercăm să le ținem să le ținem tot timpul pline. Când este apă și unul dintre ele este golit, îl umplem la loc, astfel apa e și stătută, nu-i rece cum iese din fântână și ne ajută în sensul că avem suficientă pe timpul căldurii și verii. Astea sunt butoaiele care reprezintă rezerva de apă pe care încerc cât pot mai mult să le țin pline și toată vara cu căldurile astea cât au fost de mari au fost suficiente ca să udăm grădina. Ele, printr-un furtun care merge de-a lungul proprietății, ajunge până în capătul celălalt al proprietății și din loc în loc am așa puse robineți unde pot conecta furtunele pentru udat. La anul sper să pot să fac ceva sisteme de udare ori prin picurare, ori programabile. Anul ăsta nu a fost timp, dar dacă Dumnezeu ne ține, la anul facem multe. Toate fără nicio pată, fără nicio urmă de boală sau de ceva pe ele. Ce rost avea să mă apuc să le stropesc sau să le umplu de tot felul de... Ia uite-le, chimicale. Venit cu două, eu zic că mai bine de două coșări de-astea, dar n-au fost suficiente, a trebuit să le pun în lădița asta, uite-te la ele, la fel de curate, de frumoase, fără boli, fără nimic de genul ăsta. Cu ele acasă și
în sticle, pe iarnă. A prins bine și coșul ăsta, că uite, am mai găsit niște fasole, cred că e ultima recoltă pe anul ăsta. Și am mai adunat de o ciorbiță. Prima șarjă este deja pe foc. Așteptăm să ajungă la consistența dorită. Nu mult mai trebuie, fiindcă a fost foarte, foarte concentrat. Sticlele sunt în cuptor la dezinfectat, la sterilizat și urmează să le punem. Singura problemă este, nu știu dacă o să mă ajungă sticlele, fiindcă aici este doar cam 30% din cât suc de roșii avem pregătit pentru un bulion. Cam ăsta e rezultatul. După cum am calculat, aproximativ 40 de litri de bulion. Bulion bio. Adevăratul bulion bio. Nu zic să faceți ca și mine, eu doar vă arăt cum procedez în unele situații și dacă cuiva este de folos, sunt tare, tare bucuros.